Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft pe lumea mea și da, acest videoclip a venit mai greuț așa, dar am zis că hai totuși să-l postez și haideți să așteptăm să se încarce. Ok. Și nu uitați să dați un like, un share și un subscribe dacă vă place ce fac eu pe această platformă. Haideți să continuăm minatul. Pentru că minatul este foarte important. Am încercat să fac câteva itemele din nou și da, dar am niște iteme foarte bune, foarte apărate și da. Haideți oricum să-mi iau eu itemele mele normale pentru că nu știu de ce am spart blocul acela. Da. Casa mea este acolo, în satul acela. Astea sunt itemele mele. Dar da. Mor copiile. Și cred că voi face logica jocului Minecraft. Dacă tot cred, nu o să vă spun precis, dar aici nu. Casa mea era pe undeva pe acolo și cam da, haideți să sărim. N-am putut nimic. Aceasta este fosta mea casă. Am încercat să fiu mai mare, dar eșec. Și asta este casa mea nouă. Adică o să o sparg pe aia veche, o să o fac mai mișto și toate alea din lemn. Acum haideți să îmi pun itemele mele. Chest pickaxe de iron. O să-mi trebuiască foarte multe pixuri. Chestiile astea le punem aici. Pickaxe-uri. Torțe, lemn. Și cam atât. Văd că am 5 bone meal și iron ore. Haideți să-l prăjim. Tot acolo unde am fost noi. Acolo este mina mea. Am mai avut o mină, dar nu mai lucrez la ea. Nu era așa de frumoasă, dar da, ce să mai facem? Ce satisfying e când sparge aceste chestii. Haideți să și le punem în loc. Dacă tot le-am cules. Adică să respecte munca sătenilor, așa. Și restul așteptăm să crească. Văd că mai sunt aici, dar nu o să le sparg chiar acum și noi ne vom duce la mina mea, care n-am idee unde este. Trebuie să fie cineva pe aici. Bune.
Am pierdut mina. Mi-am venit dincolo, cred. Mâncare, trebuie să facem niște mâncare. Nu, am uitat, trebuia... Da. Am pierdut mina, din păcate, dar... Poate nu. Vom căuta mina, pentru că nu o găsesc. Adică... Am gata. O să-mi fac un mic turnuleț ca să pot să mă orientez după turnul acesta și să mă uit unde este mina mea. Și voi lăsa două blocuri. 1, 2. Ca să da. Și haideți. Piscina! Înotăm pe sub apă. Hai, mă! Și acum momentul decisiv. Oh, frate, cum trebuie să mă culc? Dar eu mă voi baricada aici și nu mă voi culca. Voi pune ironul și voi pune chestii de ars. Niște bucăți de lemn ca toți săracii. Da. Torțe am, voi pune torțe pe aici ca să nu vină monștri. Pentru că mie nu-mi plac monștrii care vin acum. Iată vin colindătorii. Bă, hai fi colindător. Iată vin colindătorii. Haideți în mină, repede. Voi sparge ca să mă baricadez aici pentru orice eventualitate. Bucățile de stone. Nu prea am torțe, dar cred că ne-a mai rămas. Nu a mai rămas nimic. Înseamnă că ne vom duce și cu mâncarea stăm foarte rău. Și de ce e dirt? Nu înțeleg. Îmi voi face și o casă subterană. Asta va fi casa mea subterană și eu vom sparge, vom face chestii multe. Am spart aici așa. Ok.
am spart așa. Dacă eu sunt așa. What the fuck? Ce? Ce se aude? Eram sigur. Ăsta în întuneric. Pickaxe. Nu știu ce s-a auzit, poate vine Herobrine peste mine, dar sper că nu, pentru că eu o să mă sperii foarte tare. Și mie nu-mi place când eu mă sperii. Dar bine că avem cărbune. Da. Bine că aveți cărbune, că o să-mi fac zeci de miliarde de torțe. Să-mi fac dita mai stacul de torțe, pentru că să am la mine tot timpul lemn. Pentru că eu mă tem de mult. Mâncare! Am uitat! Am uitat de aceste minunate chestii. Și cu faptul de că nu am generat viața și... Gata, se regenerează. Dar se regenerează... Se regenerează foarte greu. Sper să nu vină niciun monstru. Da. Vă reamintesc încă o dată să nu uitați să dați un like, un share și un subscribe dacă vă place ce fac eu aici, ce mai postez. Și cam da. Am și un cont de TikTok. Cred că v-am mai spus în videoclipurile anterioare. Am și un cont de TikTok. Dacă vreți puteți să-mi dați follow acolo. Adică trebuie să vă las în descriere chestia aia cu TikTok-ul. Dar nu știu cum. Adică sunt un YouTuber mic și începător și nu știu cum. Adică, da, o să găsesc eu, nu vă faceți griji. Și acum, cred că deja e zi, pentru că... Da, trebuie să fie zi. O să strângem aproape un stack. Și o să ne ducem din mina asta blestemată. Pe bune. Iată vin colindă. Vom rămâne tot aici. În acest videoclip nu cred că este foarte interesant, adică da, am spars doar cărbune în mine și chestii, dar nu-i nimic totuși. Haideți să încercăm să craftăm ceva dacă tot. Melon seeds! Ura!
40 de melon seeds. 40, să mă scuzați. Am luat ca să ne plantăm melon. Adică un pepenaș. Și acum îmi pocnesc degetele pentru că așa îmi place mie să le pocnesc. Carne. Nu putem face nimic din carne. Am dat carnea jos. Trebuie să închid filmarea pentru că de-abia acum am observat cât de repede trece timpul. Așa că nu uitați să dați like, să subscribe și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!